INCD Ecoind are o vechime de 42 de ani, fiind înființat în 1977 sub denumirea de ICPER, Institut de Cercetare Proiectare pentru epurarea apelor uzate reziduale industriale din domeniul chimiei și petrochimiei. De la înființare și până în prezent, institutul s-a dezvoltat permanent, ajungând să fie recunoscut ca singurul institut național cu o abordare globală a tuturor aspectelor de mediu din domeniul ecologiei industriale. De asemenea, vizibilitatea și recunoașterea internațională a institutului a crescut continuu, fiind reflectată în principal de creșterea impactului articolelor științifice care sunt publicate în reviste recunoscute pe plan internațional. Creșterea numărului de personalități participante la simpozionul internațional Mediul și Industria organizat de institut, creșterea numărului de accesări înregistrate pentru articole științifice publicate în biblioteca digitală Ecolib a institutului, prezența tot mai activă a institutului în diverse parteneriate internaționale, în cadrul cărora accentul este pus pe participarea comună în programe CDI sau de formare profesională în domeniul ecologiei industriale și respectiv al protecției mediului. Principalele activități de cercetare și servicii se desfășoară în cadrul a 3 departamente: Departament Evaluare, Monitorizare, Poluare Mediu, Departament Tehnologii de Mediu și Transfer Tehnologic și Departament Control Poluare. Departamentul Evaluare, Monitorizare, Poluare Mediu realizează studii pentru evaluarea impactului asupra mediului, evaluarea riscului ecologic, stabilirea periculozității deșeurilor și alte studii de mediu. Laboratorul de analize deșeuri din cadrul departamentului efectuează analize instrumentale pentru caracterizarea fizico-chimică și energetică a deșeurilor, nămolurilor, combustibililor și biocombustibililor. Laboratorul dispune de echipamente analitice de înaltă performanță, printre care spectrometru de masă cu plasmă cuplată inductiv, analizor elemental pentru determinarea carbonului, precum și calorimetru pentru determinarea puterii calorifice și altele. Infrastructura de cercetare a Departamentului Tehnologii de Mediu și Transfer Tehnologic a fost diversificată și actualizată substanțial cu scopul de a îndeplini cerințelor celor mai ambițioase proiecte de cercetare. Infrastructura disponibilă constând în echipamente de cercetare pentru dezvoltarea, demonstrarea experimentală la nivel de laborator a tehnologiilor de tratare-epurare a apelor în scop potabil, a apelor uzate, biofotoreactoare, dispozitive online, offline de monitorizare, etc. Instalații pilot modulare de tratare, epurare fizico-chimică și biologică în diferite configurații. Instalații biologice modulare cu operare în flux continuu sau secvențial, cu biomasă în suspensie, fixată, tip biofiltru, biodisc sau pat fluidizat. Instalații fizico-chimice de microfiltrare, ultrafiltrare, absorție, flotație, oxidare umedă, oxidare chimică UV, instalații fotocatalitică solară, etc. Pentru cercetări în vederea testării validării tehnologiilor, laborator microscopie dotat cu echipamente de ultimă generație, ce permit investigații avansate pentru monitorizarea și controlul proceselor fizico-chimice și biologice implicate în tratarea, epurarea apelor sau bioremedierea solurilor prin tehnici de microscopie electronică cu baleiaj, microscopie confocală cu scanare laser, microscopie cu fluorescență în câmp luminos sau contrast de fază. Laborator Biologie Moleculară pentru cercetări avansate prin tehnici de biologie moleculară și enzimatice pentru controlul avansat al proceselor biotehnologice de mediu. În cadrul Departamentului Control Poluare se efectuează analize instrumentale pentru detecția la nivel de urme a diversilor contaminanți în cadrul unor activități de tip servicii de mediu, folosind metode validate și acreditate RENAR, dar și în cadrul unor proiecte de cercetare transdisciplinare derulate de INCD Ecoind. Departamentul dispune de echipamente analitice de înaltă performanță reprezentative pentru tehnicile cromatografie de lichide cuplată cu spectrometrie de masă în tandem, cromatografie de gaze cuplată cu spectrometrie de masă în tandem și respectiv de înaltă rezoluție, precum și spectrometrie de emisie optică cu plasmă cuplată inductiv. Aceste tehnici permit determinarea la nivelele reglementate de legislație a multiplelor clase de poluanți organici și anorganici, precum și a diverselor clase de contaminanți emergenți de mare actualitate la nivel mondial, farmaceutice și produse de îngrijire personală, hormoni estrogeni, disruptori endocrini, aditivi industriali și mulți alții. Mai mult,
Tehnicile cromatografice bazate pe spectrometrie de masă permit identificarea structurală a produșilor de degradare biotici sau abiotici, rezultați în urma tratării apelor uzate cu nămol activ sau prin procese de oxidare avansată. EcoInd realizează studii de microbiologie utilizând metode moderne de testare. De asemenea, EcoInd deține singurul laborator acreditat la nivel național pentru testarea ecotoxicității substanțelor sau preparatelor chimice și probelor de mediu contaminate conform reglementărilor internaționale. Studiile de cercetare multidisciplinare pentru evaluarea stării ecologice a corpurilor de apă și caracterizarea riscului acvatic acoperă întreg lanțul trofic. De asemenea, EcoInd deține unicul laborator acreditat de determinare a nivelului de miros la nivel național. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Competitivitate.